Metabolismul păsărilor este extrem de rapid. Furajul pe care îl consumă este rapid asimilat de organism și transformat în substanțe nutritive esențiale pentru viață, creștere în greutate, activitate zilnică și producția de ouă, în cazul în care păsările sunt crescute în acest scop. Cu toate acestea, această caracteristică are și un dezavantaj. Atunci când este prea cald, păsările suferă, deoarece sistemul lor termoregulator este mult inferior în comparație cu cel al mamiferelor. Ele neavând glande sudoripare care să le asigure un sistem eficient de luptă împotriva temperaturilor ridicate exterioare. Din acest motiv, păsările se apără de căldură prin accelerarea mișcărilor respiratorii, pentru a permite evaporarea unei cantități mari de apă prin intermediul plămânilor, ceea ce duce implicit la scăderea temperaturii corpului. Dacă temperatura crește peste 32 de grade Celsius, păsările nu mai pot scădea temperatura prin accelerarea respirației, iar peste 40 de grade Celsius, moartea devine inevitabilă. Pe de altă parte, când temperatura scade sub 4C, devine critic pentru păsări, iar sub minus 5 grade Celsius, încep să nu mai poată menține temperatura corpului, iar la minus 10 grade Celsius, metabolismul se intensifică la maxim și poate rezista la frig dacă este bine hrănită, dar la temperaturi prelungite sub minus 10 grade Celsius, păsările nu supraviețuiesc. Intervalul termic în care păsările își pot regla temperatura corpului se situează între 4 și 24 grade Celsius. Intervalul de confort termic, în care crescătorul trebuie să plaseze găinile pentru a obține maxim de producție cu minim de furaje, variază între 14 și 22 grade Celsius. Pe lângă temperatura, și alți factori de confort sunt de o importanță considerabilă în viața găinii. Când temperatura este scăzută, de obicei este însoțită de o umiditate ridicată și de o creștere a concentrației de gaze nocive în adăpost. Dacă umiditatea este foarte scăzută, în adăpost se formează praf care irită mucoasele, ochii și căile respiratorii și care conține numeroși germeni, în special atunci când păsările cresc pe asternut. Dacă umiditatea este foarte ridicată, sistemul de termoreglare al păsărilor prin respirație este ineficient. De obicei, o temperatură peste 30 grade Celsius, combinată cu o umiditate de peste 90%, este letală pentru păsări. Dacă păsările sunt lăsate să trăiască și să producă în mediul natural, ele se confruntă cu asperitățile unor ierni reci veri toride, dar pot supraviețui sacrificând producția. Dacă le asigurăm un mediu artificial, acesta trebuie să fie bine controlat, deoarece în absența soarelui și a aerului curat, poate deveni mai inconfortabil pentru păsări decât toate viscolele iernii și caniculele verii la un loc. Climatizarea în timpul verii. Pentru a crește găinile într-un spațiu închis, trebuie să controlăm microclimatul. Este necesar un adăpost bine izolat termic, care să împiedice intrarea frigului iarna și a căldurii vara. Dacă adăpostul are ferestre, acestea pot fi acoperite cu plasă de sârmă densă pe timpul verii, pentru a nu permite accesul păsărilor sălbatice, în special al vrăbiilor, care pot contamina găinile cu boli. Totuși, trebuie să avem în vedere un lucru foarte important: lumina puternică din zona ferestrelor, dacă intră în contact cu întunericul din zonele neluminate, poate cauza dezvoltarea comportamentului de canibalism. De asemenea, zgomotele neașteptate pot fi un factor puternic de stres pentru păsări. Este benefic ca în jurul adăpostului să fie plantați copaci și multă vegetație. Umbra permite ca aerul introdus în adăpost să fie cu câteva grade mai scăzut. În perioadele caniculare se poate stropi vegetația din jurul adăpostului, dar și pereții și acoperișul. Climatizarea în timpul iernii. Lupta împotriva temperaturilor scăzute în timpul iernii este mult mai dificilă decât lupta cu canicula. Dacă într-un an, în cel mult 60 de zile, temperatura depășește 24 de grade Celsius, și aceasta câteva ore pe zi, există de 2 ori mai multe zile în care temperatura exterioară scade sub 10 grade Celsius. De multe ori,
Scăderea temperaturii se întinde pe tot parcursul zilei, cu minime care pot ajunge până la minus 40 grade Celsius. Pe măsură ce temperatura exterioară scade, există tendința ca și în adăpost temperatura să scadă treptat, mai ales în timpul nopții. Începând cu a doua jumătate a lunii noiembrie, apar precipitații abundente însoțite de îngheț, ceea ce duce la scăderea temperaturii în adăpost sub limita de confort și la o creștere a umidității. Pentru a evita astfel de probleme, este necesar un adăpost bine izolat termic. Pierderea căldurii din adăpost se produce în mai multe moduri, dar în special prin acoperiș, pereți, ferestre și podea. La o temperatură sub limita de confort termic, găinile reduc producția de ouă și consumă mai multă hrană, ceea ce reduce considerabil rentabilitatea creșterii. Cu toate acestea, pentru a obține o creștere eficientă a găinilor cu creștere lentă, hrănirea adecvată și asigurarea hranei potrivite jucă un rol crucial. Hrana adecvată este esențială pentru a asigura dezvoltarea și sănătatea găinilor. În acest sens, trebuie acordată atenție deosebită în a furniza hrana corectă în cantități și proporții adecvate. O alimentație echilibrată și hrana de calitate pot juca un rol semnificativ în creșterea și dezvoltarea sănătoasă a găinilor. Cunoașterea nevoilor nutriționale specifice pentru găinile cu creștere lentă poate ajuta crescătorii să obțină rezultate optime în ceea ce privește creșterea și producția de ouă.